Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom uita iar pe TikTok. Vom face reacție la TikTok. Glumeam, doar mă uit pe TikTok pentru că altceva nu am ce să fac și am zis de ce să nu fac și un videoclip făcând asta. Da, deci sper să vă placă. Și veți vedea și ce fel de TikTok am eu. Deci după TikTok-urile mele o să vedeți ce fel de persoană sunt. Și pentru că data trecută ne-am uitat la Pentru Tine, ne vom uita la Urmărești de data asta. Baggy clothes versus Ce drag. Mă doră. Ah! Ligi. Atacarea titanilor. Teren. Totalmente. Ia să vedem dacă pot să facă galben. Bă, ai galben acolo. În fine. Ai galben acolo, dar să-i partea de... Da, sunt în friță. Ai gold, am crezut că e galben. Go Godspeed with my least used yo-yo. This is gonna be interesting. Because the last time I used this yo-yo was in 2013, nearly a decade ago. I literally forgot how this yo-yo plays, so attempting to go Godspeed with it is going to be a mystery. Alright, let's do it. Ce face omul ăsta? E fain. Nu știu ce părere aveți voi. Ia spuneți-mi, ce părere aveți voi? Aha, nu-mi pasă. Pentru că nu vă cunosc pe mulți dintre voi. Nara și Camaro, așa. Hai să vedem dacă licim. Bă, Akimiki, nu mai știu exact. Parcă Akimiki se pronunță numele, dar nu mai știu exact. Ichoji. Yamanaka, you know. Bravo. Doar pe mine mă bântuie melodia asta. Prin melodia originală de la asta. Holy fuck. Damn. Just gave myself a fucking concussion. Yamanabadoo, Yamanamama, Lamagamago, Gamago. And I'm a bebop, Gama juice, Yabba da Baba when the beat drop, Yabba-dabba-doo-bop, Yabba-dabba-dabba-dabba-doo-bop. V-ați gândit vreodată că prezervativele sunt făcute de oameni, pentru oameni, pentru a preveni existența unor oameni? Da, știu, te înțeleg dacă acum vei spune că sunt nebun. Dar hai să zicem doar că mai uit și eu din când în când telefonul când mă duc la înțeleptul Buddha. E, neavând ce face, se mai împlântă să mă gândesc și la chestii de genul. Chiar am nevoie să-mi ocup timpul cu ceva mai util. V-ați gândit vreodată că Aloi? Ce asta? O să mă prefac că n-am văzut așa ceva. Tablecloth challenge. Aproape. Uai, ce-am... O luat aia de mâner. O luat aia de... replici pe care sigur le-ai auzit la profesor, deci măcar o dată. Bă, da, chiar am o întrebare. Voi ce clasă treceți?
Puteți lăsa în secțiunea de comentarii. Oh, Godsby with Earth? I'm actually glad y'all been asking this, because a lot of y'all don't think I go outside or even have connection with Earth in the first place. But I'm about to prove all y'all wrong right now. So let's go. E singurul care mă lasă. E Big Mac. E foame acum. Acum mi-e foame! Ok. Vreau să spun doar că o să vă rețin. Ce sticlă de coniac? Nu, o să vă rețin doar 2 secunde să vă spun că astăzi nu veți primi amendă. Pentru un jaf în valoare de 10 milioane. Oh, yeah! Pe vibe-uri! Yeah, boy! Hai să salvăm melodia, pentru că de ce nu? Pentru că îmi place. Adaugă la salvate. La chiar ce melodii salvate am? Profil. Videoclipul ăsta l-am salvat. Coca-Cola! Mountain Dew! Coca-Cola! Bun. Hai să vedem ce sunete avem. Pe ăsta nu știu de ce l-am salvat. Ce? Prietenul chinez? Cin-cin-cin. Ăsta îl mai am. Ok. Îl mai am pe ăsta cu Codrinus. Popito! Io vedrò Popito! Popito! Ai carotto Popito! Carotto Popito! Carotto Popito! Carotto Popito! Asta îmi place. Controlling, I'ma feed you to the wolves when you get nasty back at me. But baby, don't Mai am distract. ăsta. Bad boy. Ai, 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 ai. Macamele, macamele. Belly gym, eh. Christian Dior, je down tous les magas. I hit it in my pants. I am for real. Never meant to make my booty shit. Ce asta? Da, Radu, așteaptă. Nu întreba de ce. Și asta nu. Eu am 3 melodii preferate de aici. Și îmi place asta. Pe locul 1. Popito! Io vedrò Popito! Popito! Ai carotto Popito! Carotto Popito! Carotto Popito! Carotto Popito! Dacă vreți, vă arăt și videoclipul original. Pe al doilea loc este ăsta. Bad boy. Ai, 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 macamele, macamele. Belly gym, eh. Christian Dior. După aia ăsta. Baby, too controlling, I'ma feed you to the wolves. Da, Radu! Bravo! Și pe 4 e ăsta. I hit it in my pants. I am for real. Never meant to make my booty shit. Ok, dacă vreți, vă pot arăta și videoclipul original de la asta. Io vedrò Popito! Popito! Ai, carotto Popito! Carotto Popito! Carotto Popito! Stai, mai întâi vreau să văd asta.
see you whining and grinding up on the floor. I know you see me looking at you, and you already know I wanna. Unde e aia? Let's go! Let's go! Ha! Este videoclipul meu preferat. This world shall know pain. Almighty. Push! Uite, asta e videoclipul original, da? Io vedrò Popito, Popito, ai, carotto Popito, carotto Popito, carotto Popito, carotto Popito. Minasunda. Țacă. V-ați luat țacă. Țacă de pe Târgoc, n-ați mai văzut așa ceva. Și acesta este Chidori. Dar ai grijă, Sasuke. Să-l folosești doar și doar să-ți aperi prietenii. Așa cum ai făcut tu cu Rin. Ascultă, bă, aici, bă, că dacă îți dau un Raikiri, uiți să folosești jutsu, bă. Bă, dacă hăt în videoclip. Din îndepărtare. Tu Habacuc. You want more Romanian? You want me to say ha? Ready? You want me to say... It's the fun. Uite melodia aia care mă dispera pe mine. Nu e asta. Asta e. Alright, questions for guys, part 1. Do you like tall girls or short girls? Men. Alright. Abia aștept, mai sunt 7 zile, pentru că asta e postat acum 5 zile, mai sunt 7 zile, abia aștept. Unde merge șeful? La dentist să-mi fac un control la ochi, că nu aud. Uitați asta. Bă, unde e aia? Bine, ce vreau să caut de fapt? Nu știu. Da, nu mai știu, așa că voi... Da. Niciodată, dar absolut niciodată nu realizez. Uite, una pentru tine, pentru că de ce nu? Oh! Uchiho. Камара. Саскика. Life goes on and on and on and on and on and on and on. And as these seasons keep on changing, life goes on and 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 on. And as these And what you gonna do about it? Huh? I got some haters talking, they begin. Oi, și o să fac o să postez instant după videoclipul ăsta alt videoclip pe YouTube în care vom face continuare. Hai, pa!